Bună ziua! Declar deschise lucrările ședinței de astăzi, 26 aprilie 2023. Pentru început, propun spre însușire procesul verbal al ședinței extraordinare de îndată a Consiliului Local din data de 12/4/2023. Cine este pentru? Colegi din online? Colegii din online stăm discuți. Scris mesaj. Ok. Mergem mai departe. Propun spre aprobare ordinea de zi suplimentată cu cele 6 proiecte dezbătute în ședința de comisie. Cine este pentru? Abțineri împotrivă? Online-ul? Online-ul Pentru. ne auziți? Da. Pentru, împotrivă, abținere. Pentru. Pentru. Avem unanimitate. Începem cu primul proiect. Proiect numărul 32 din 21/3/2023 privind aprobarea regulamentului local de stupărit pastoral. Am dezbătut proiectul în ședința de comisie, avem aviz favorabil. Supun la vot acest proiect. Cine este pentru? Avem o abținere în cauza de conflict de interese. Da? Colegul Valentin. Rest abțineri împotrivă? Online-ul pentru. Pentru avem și aici unanimitate. Pentru. Bun. Proiect de hotărâre numărul 33 din 21/3/2023 privind aprobarea contului de execuție a bugetului local al Comunei Peciunou la data de 31 decembrie 2022. A fost analizat și acest proiect în ședința pe comisie. Avem un aviz favorabil. Propun să-l votăm. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Online-ul Online-ul? pentru. Secretariu. Domnul Bogdan pentru. Mergem mai departe. Proiect de hotărâre numărul 38 din 21/3/2023 privind acordarea titlului de cetățean de onoare al Comunei Peciunou, județul Timiș, domnului Rizer Peter. Aici avem 3 să tem legale. Da. Avem 3 proiecte asemănătoare. Avem pentru domnul Rizer Peter, pentru Doamna primar, doamna președinte și doamna vicepreședinte al Asociației Foștilor Locuitori. 38, 40, 41. Proiectul ordinii de zi. Da, 38 pentru domnul Rizer Peter am spus, pentru doamna Dördler Claudia Suzan și pentru doamna Becker Fride. Aviz favorabil în ședința pe comisie. Cine este pentru? Abținere împotrivă? Online-ul? Pentru colegii din online? Pentru. Ok, avem și aici. Proiectul de hotărâre numărul 49 din 5/4/2023 privind declararea de uz și interes public a unor imobile din Comuna Peciunou și actualizarea datelor în cărțile funciare aferente. A fost dezbătut în ședința pe comisie, avem aviz favorabil. Propun să-l votăm. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă? Online-ul? Pentru.
Toată lumea avem unanimitate aici. Proiect de hotărâre numărul 50 din 5/4/2023 privind aprobarea documentației cadastrale de dezmembrare avizate de către OCPI Timiș a imobilului evidențiat în CF 404-229, având categoria de pășune în extravilanul localității Peciunou, suprafață de 199.739 metri pătrați, în 3 loturi. Lot 1, număr CF 409-241, având categoria pășune în extravilan, în suprafață de 9.500 metri pătrați. Lot 2, număr CF 409-243, având categoria pășune în extravilan, în suprafață de 189.391 metri pătrați. Și lot 3, număr CF 409-242, având categoria pășune, teren extravilan pentru drum, în suprafață de 848 de metri pătrați. Deci, e vorba despre pășune, da. Avem aviz favorabil în ședința de comisie. Propun să votăm. Cine este pentru? Abținere, împotrivă? Online-ul? Colegii din online? Colegii din online au scris pe grup că se aude foarte rău, de aceea nu... Am înțeles. Deci așteptăm. Eu zic că ar fi bine Este pe în caz WhatsApp să se uite la spună, proiecte, să spună împotrivă sau... să scrie pe grup dacă există împotrivă sau abține. împotrivă. Face să se Nu, dar trebuie să întorci pe imagine. Eu o să le scriu să voteze pe grup celelalte. Aici e microfonul, nu? Da. Ok. Mergem mai departe. O dovadă încă în plus că Întoarcem e invers. nevoie de aparatură pentru transmiterea online. Nu de acolo cu generalul. Nu-i trebuie să și vadă? Nu e nicio problemă. Aude lumea din comună. Lucrăm în condiții improprii. Acum chiar trebuie să ne rugăm de cei care sunt online să voteze. Pare foarte rău. Nu așa se lucrează. Ok, mergem mai departe. Proiect de hotărâre numărul 51 din 10/4/2023 privind indexarea acurată a inflației impozitelor și taxelor locale pentru anul fiscal 2024. Aici țin să menționez că ați văzut în ședința de comisie și este vorba despre doar indexarea curată a inflației. Nu este vorba de nicio mărire, doar curată a inflației. Rata inflației 13,8%. Rata inflației ne este comunicată în fiecare an pentru impozitele de la anul viitor. Rata inflației ne este comunicată, nu este stabilită de noi, doar ne este comunicată și noi avem datoria să să aprobăm, pentru că altfel anul viitor am merge cu impozitele de 50% majoritate. Dacă nu suntem de acord. Supun la vot. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Online nu votează online. Avem unanimitate. Mai departe. Proiect de hotărâre numărul 54 din 11/4/2023 privind retragerea dreptului de folosință asupra unui teren atribuit în baza legii numărul 15 privind sprijinul acordat tinerilor pentru construirea unei locuințe. Da, avem domnul Matei Marius Dumitru a renunțat la un teren obținut prin legea numărul 15. Proiectul a fost analizat, dezbătut în ședința pe comisie, are aviz favorabil, propun să-l votăm. Cine este pentru? Abținere, împotriva? Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 56 din 21/4/2023 privind aprobarea documentației cadastrale de alipire avizate de către OCPI Timiș a imobilului evidențiat în CF 402-770 și CF 402-771, terenul în intravilanul localității Viniaș, în suprafață de 577 metri pătrați și 580 metri pătrați, în CF 409-268, teren intravilan, în suprafață de 1157 metri pătrați. Proiectul a fost analizat în ședința pe comisie, avem aviz favorabil și la acest proiect. Propun să votăm. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Avem unanimitate. Proiectul numărul 57 din 24/4/2023
privind dobândirea de către Comuna Peciu Nou a terenului ce face obiectul dreptului de renunțare la dreptul de proprietate de către domnul Stanoiec Miomir. Este vorba despre cedarea unui terenului pentru a face un drum pe... Este drumul făcut. Este drum făcut, cedează către primărie. A fost dezbătut în ședința de comisie, avem aviz favorabil. Să votăm cine este pentru. Abținere, împotrivă. Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 58 din 25/4/2023 privind aprobarea participării Comunei Peciu Nou la programul privind casarea autovehiculelor uzate derulat în cofinanțare cu administrația Fondului pentru Mediu. Este vorba de programul RABLA, în care o parte este susținută de primărie și o parte de local. Da? Am discutat în ședința pe comisie, avem aviz favorabil. Votăm cine este pentru. Abțineri, împotrivă. Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 59 din 26/4/2023 privind modificarea poziției 8 din anexa numărul 3 la hotărârea Consiliului Local numărul 179 din 12/12/2022. Aici e vorba despre o suprafață care inițial era de 1100 și am înțeles că este construit ceva pe o parte și renunță la 39 de metri pătrați în favoarea vecinului. Da. Am dezbătut în ședința pe comisie, avem aviz favorabil. O supun la vot. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă. Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 60 din 26/4/2023 privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici rezultați ca urmare a notelor de comandă suplimentare aferente dispoziției de șantier 1 din 1/3/2023, execuția lucrărilor de înființare în rețea de canalizare a apelor uzate menajere în localitatea Diniaș, cu evacuare în stația de epurare a localității Smartinu Sârbesc. Avem aviz favorabil în ședința pe comisie. Supun la vot și acest proiect. Cine este pentru? Abțineri, împotriva? Trecem la următorul proiect. Proiect de hotărâre numărul 17 din... Asta l-am... 61. Asta l-am... era alea ce... Din proprietatea anexei. Da. Asta erau alea care lipseau. Da, am dat unul. Așa, proiect numărul 61 din 26/4/2023 privind completarea anexei numărul 1 la hotărârea Consiliului Local numărul 6 din 31 ianuarie 2023. Este vorba de eroarea de dactilografiere. Am discutat în ședința de comisie, avem aviz favorabil. Supun la vot. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă? Ok. Avem unanimitate și la acestea. Am terminat cu proiectele avute în analiză. Acum continuăm cu, la capitolul diverse. Avem o cerere. Capitol diverse, prima cerere pe doamna și domnul consilier știu cu domnul Baramașa. Da. Aici aș vrea să intervin de la puțin nou președinte, dacă permite. Da. S-a făcut o adresă către Consiliul Local și către primar, adică către mine personal, de către... O să vreau să citiți aici mai mult despre fuzul nou de la Baltă, care l-am aprobat din 2021, să lucrăm la fuz. Da? Către Consiliul Local. Aceeași adresă mi se adresează și mie. Eu o să vă citesc adresa și este un tabel de locatari în spate care s-au semnat. S-au făcut și pe în mare parte vreau să citesc, dacă permiteți, repede cererea, după care să le și dau răspuns, dacă permiteți tot eu. Bun, care Consiliul Local al Primăriei Peciuron, subsedată Isoiu Raluca, domiciliat în localitatea Peciuron, numărul 470A, împreună cu o parte a locuitorii comunei direct interesați, va duce la cunoștință faptul că
că dorim să schimbați locația proiectului pus de dezvoltare zonă de instituții publice și servicii. Acest proiect urmând a fi amplasat în imediata vecinătate a locuințelor noastre. Toată lumea știe despre ce proiect vorbim, da? Da. Uzul economic, Banca Ferma 1, care știm care se prinde. Strada proiectată pentru a deservi platforma economică va fi circulată de vehicule de mare tonaj, utilaje agricole și industriale, lucru care va duce la poluarea fonică, degradarea construcțiilor și disconfort major persoanelor rezidente. Dacă vreți, eu am așoptit punctual să opresc să intervin. Nu, citește și după aia o să vin. Ținem să menționăm că suntem împotriva proiectului doar al locului de amplasare, că nu suntem împotriva proiectului doar al locului de amplasare a acestuia, existând alte minim 3 locații posibile de amplasare, propuse de către consilierii locali, de dumneavoastră, și neluate în calcul de către domnul primar, adică către mine. De asemenea, conectarea prevăzută în proiect a străzii noastre, strada 37, la strada ce deservește platforma economică, va duce la o creștere foarte mare a traficului. Actualmente, strada 37 fiind înfundată. Circulația făcându-se foarte greu și în momentul de față din cauza înălțimii mici a străzii, aproximativ 5 metri. Menționăm că acest proiect nu am știut, cei direct interesați nefiind informați. Aceeași lucru fiind valabil și pentru dezbaterea publică din 28/11/2022. Dacă solicitarea noastră nu va fi luată în calcul, ne vedem forțați să apelăm la alte instituții abilitate să ne vină în ajutor, inclusiv corp de control, respectiv mijloace mass media, iar ca ultima măsură la o acțiune în instanță. Deci această cerere va merge în dezbatere pentru că este a 3-a procedură sau a 4-a procedură de când am dat drumul la plus, pe lângă avizul de proprietate care l-am dat împreună, în 2021, sunt în 24/4 la avizierul primăriei, cât și încă 3 locații din comună, pe site-ul primăriei, pe Facebook-ul primăriei, sunt puse publice, poate să și pe Căminul Cultural, și în Trai, la primărie, și la sala de sport, și la vestiare. Deci puse 4 locuri publice, cât și la locații. De fiecare dată a făcut procedura cu proces verbal întocmire de înștiințare și scrie până în data de că este putea depune solicitări, cereri, propune. La fel și aici. M-a pus pe grup, că a făcut o poză la Cămin când am venit, ca să vă pun pe grup. Deci această cerere va merge la Comisia de Pus, da? Unde vă și scrie, pe data anunțului. În 24/4 a fost publicată consultarea asupra propunerilor preliminare pus dezvoltare zonă de instituții publice și servicii. Amplasament Comuna Peciunău, despune numărele de CF, beneficiar Comuna Peciunău, inițiator Comuna Peciunău. Elaborator, cine întocmește puzul, publicul este invitat să transmită observații asupra documentelor expuse, disponibile la sediul primăriei Comune Peciunău. Publicul este invitat să participe la dezbatere publică pentru consultarea la 22/5/2023, ora 11. Răspunsul la observațiile transmise se va afișa pe site-ul primăriei Comune Peciunău până cel târziu 29 mai 2023. Persoana responsabilă cu informații și consultarea publicului din partea aparatului specializat este Gheșu Sorin Urbanist. Astea sunt publice, nu știu câtă procedură. Venirea stângata suntem la avizarea Direcției Agricole. Probabil că mai este una singură și urmează CJD. Dar unde s-a schimbat perioada de dezbatere? Că a fost anul trecut în noiembrie. Fiecare etapă. Da. Fiecare etapă are dezbatere publică. Nu există. A fost un anul trecut. Nu a venit nimeni să spună nicio propunere, nicio potrivire. Bun, haideți să luăm la început. Aș vrea puțin, dacă îmi permite, să strada proiectată pentru platforma economică. Puneți camera pe domnul consilier. Pot să vorbesc eu sau? Că după Păi nu, colegul consilier nu știe exact. Nu știu unde este puzul? Strada. Strada înfundată este lângă domnul Văduva, vis-a-vis de domnul consilier. Vis-a-vis de domnul consilier. Este o strada nouă înspre Costa Baltă. O dezmembrare succesivă făcută de grădină și s-a făcut cedat drumul la primărie. 8 case, zic bine, 8 locuri de casă? 80 locuri de casă, cu stradă înfundat. Drumul cred că a fost predat în 2020, undeva în mai. E predat, este în regulă. Bun. Unul spune la număr, ne atrage atenția că va fi poluare fonică, degradarea construcțiilor, disconfort major persoanelor rezidente. Eu aici zic simplu, din moment ce am întocmit un pus platformă economică,
ne-am asumat că facem platforma economică unde va fi transport, nu de autovehicule, de altfel utilitare. Da? Ne-am asumat că vor fi construcții, că fiind pus economic, nu o să-și facă corp. O să fie hale. Terenurile sunt între 2000 și 3000 de metri pătrați. Le-am văzut și le-am aprobat. Cred că deja de vreo 2-3 ori le-am tot aprobat, le-am făcut drumul, am făcut toate lucrurile astea. Deci, referitor la disconfort. Un amănunt, dacă o să intervin. Accesul pentru utilaje, sau... Nu are nicio legătură cu drumul de acolo. Se poate face și de pe Nu, DG? nu se poate. Se face de pe DG 591A și se iese pe 593. Adică pe nu are legătură cu drumul ăsta. Drumul din da. Drumul este de 16 metri. Drum se poate folosi, da, aia se folosește... Drumul este de 16 metri. Doar cei care locuiesc acolo. Eu am luat documentele ce le-am găsit de la Deci urbanist. mie mi se pare un argument care nu e justificat. Nu are legătură cu drumul de acolo. Degradare, clădire, ce mai zicem noi la linia ferată? Bun, atunci hai să scoatem și profit din centru, pentru că vine foarte multă lume acolo, cu mașinile, la cumpărături. Trebuie să ne gândim că la momentul în care să fie gata. Deci aici aveți un plan, aici avem un plan la o cotă mai mare, da? Drumul care vine din drumul județean de la Vinia și iasă drumul județean de la Sămartinu Sălbeți, 16 metri lățime. Nu are nicio legătură cu drumul lor de 5 metri. Alea vor fi acces pentru utilaje sau mașini de tonaj sau nu știu ce. Nu drumul ăla împrecat. Nu are legătură. Bun. Drumul, strada nouă. Înfundat. Strada înfundată va face legătura între strada nouă și drumul. Putem să punem aici. Putem să facem legătură. Putem să facem sau Putem să nu să facem? nu facem. Sau nu facem, dar eu în primul rând la strada care nu vrea autorizație de construcție pentru nicio casă, pentru că spune Casele sunt gata făcute acum. Vine mașina de pompier, ce face? Vine cum se cheamă? Vine smulgul, ce face? Nu se poate întoarce oamenii. Aviz pentru construcția locuinței. Asta nu ne discutăm acum. Asta nu ne discutăm. Nu mai discutăm acum. Drumul privat. Drum privat, locetat la primărie. Cred că am stabilit împreună, nu vreau să fiu răutăcios când am aprobat PUZ-ul. Ați aprobat PUZ-ul. Când am zis... Ăsta e impactul de care vorbim acum. Adică e aproape zero. Adică ce impact? Care ar putea fi? Numai o secundă. Hai ca după aia v-aș da și dumneavoastră cuvântul. Oricum, PUZ-ul a fost aprobat, cred că în unanimitate de Consiliul Local, nu știu dacă a fost abținere, nu vreau să spun nimic. Da? Știm bine, când am aprobat PUZ-ul, am dat destinația 2 terenuri de utilitate publică, respectiv Centrul Medical de Permanență și creșă. 1 și 2. Restul sunt terenurile cu destinația economică despre care vorbim și facem PUZ-ul. Da? Asta este, uitați-vă, dacă vreți să vedeți în plan. Ar fi iarăși inoportun să facem toată lumea și creșa în Creșa am mutat-o. Nu, am încercat să obținem finanțarea pe PNRR, am dat drumul repede acolo. N-am mutat. Nu. N-am mutat. Am făcut repede, s-am trecut în domeniul public, că nu avem PUZ-ul întocmit. Încă nu e aprobat. Noi am găsit un teren să încercăm să obținem finanțarea repede. Ce să mai zic? Obțineam, făceam altceva, altă grădiniță, găseam destinație după aia. De utilitate publică. Atenție. Asta mă tot utilitate publică am numai. Da, sperând în lămurirea oamenilor referitor la poluarea posibilă și în mod sigur o să fie poluare fonică, este amplasarea drumului exact în Bălți și accesul de pe drumul spre Sămartin s-a făcut printr-un deponeu de toată jera. Acolo sunt. Eu zic să vină la consultarea publică. E pământ, piatră, deșeuri de orice fel, plasticuri, sticle. Zic să vină la dezbaterea publică, care este la primărie. Aveți să scrie către Consiliul Local, ca să-l trimit o direcționez acolo și câte primari care pot acolo merge, că o să vă dau, să vină la dezbatere publică, acolo se înscrie și vor trimit lămurire în procedura care este urmată. Părerea mea, dacă există într-adevăr deponeurile alea și există, asta e o ocazie bună de a fi eliminată, pentru că alea nu sunt deponeuri legale. Alea sunt niște improvizații. S-a depus în baltă, în apă, nu știu cum vor mai fi extrase și sortate de acolo. Nu trebuia permis ca să se arunce toate resturile. Evident, dar acum lucrul e făcut.
indiferent că faci drum pe acolo sau o lași așa cu noi în continuare, Bun, cu noi există, n-ai ce că suntem toți acum aici și vorbim la diverse. Altele 3 locații pentru puzul economic ați propus dumneavoastră, domnule consilier, că așa scrie. Existând alte minim 3 locații posibile de amplasare propuse de către consilierii locali. Înainte să hotărâm să fie o platformă economică, am cerut să fie o platformă industrială. Și atunci nu sunt eu de acord în primul rând că e prea aproape de atunci eu am dat 2 locații, a 3-a nu mi-aduc aminte. Am discutat o locație peste calea ferată, dincolo de stația de apă, unde este pășune. Extravilan, exclus, nu? Unde e pășunea care este extravilan, tabulată. Și la ieșirea din Peciu, pe partea dreaptă, spre Giulbăs. Nu este proprietar. Astea le-am discutat noi atunci. Acum a 3-a nu mai este, nu? Numai 2 văd că ați scris aici, doar 2 locații ați propus. Posibil să fi fost a 3-a chiar și astea. Ați scris 3 la 2. Eu cred că am avut explicații și atunci și cred că, nu știu cine s-a potrivit la locația care am propus. Nu știu, nu vreau să spun. Bun, mai departe. Locația a fost pentru industrial, nu economic. Dar când am economică, asta e pentru economică. Deci când am discutat atunci, da, noi am discutat pentru platformă industrială. Noi nu vorbim de industrială. Noi vorbim de economic. Urmând să identificăm pentru industrial. Da, dar domnul Ghiță a propus pentru industrial, nu pentru economic. Păi da, noi vorbim de produs economic. Și asta nu are nicio... Păi asta, de asta are. Lasă să leagă acum. Că domnul a spus că a făcut 3 propuneri, că scrie aici că domnul a făcut 3 propuneri. Dar nu pentru economic. Dar pentru ce? Pentru Păi industrial. de asta se ia acum. Păi eu înțeleg, da, se ia pentru asta, dar nu are nicio legătură. Păi n-are una cu alta, corect. Noi vorbeam de industrial, de economic, asta este vorbim de industrial. Niciuna. Bun. Conectarea prevăzută în proiect a străzii noastre și dacă s-ar face legătura, eu zic că le-ar ajuta să-și dea drumul. Nu să intre cu tirurile sau cu mașina aia, cred că să faci de aici, că vor intra cu glaje mari pe strada lor. Vom pune restricții de tonaj. Pentru strada respectivă se poate face, prin hotărâre de Consiliul Local, se poate face restricție de tonaj. Da, mai ales că e îngustă. 5 metri, nici nu poate să iasă să intre. Acolo vor avea acces doar mașinile mici. Cele mari au străzile celelalte. Strada nouă sau strada principală de Jeu sau strada asta. Nu vor avea acces pe până în 3 ore jumate. Referitor că spun cei de aici care au semnat 45. Ia, da, eu și 45 care au semnat, spun că acest proiect nu am știut. Dumneavoastră ați semnat aici? Ați ascultat cuzul. Nu e nicio problemă, n-am știut. Ok, i-am făcut nicio problemă. Nu mai am nicio. Puteți să vă răzgândiți oricând, nu e nicio problemă. Păi n-a știut? Spuneți că n-a știut. Aici scrie, menționăm că acest proiect nu am știut. Sunt la sentimentul cetățenilor din comună. Că nu am știut. Pentru dumneavoasă ca și consilier local trebuia să spune, bă, haideți să vedeți, ăla e de un an de zile. Dar nu mă eschivez de la problemele cetățenilor. Afișul este pus de un an de zile. Sunt 3 sau 4 proceduri din 3 în 3 luni de poate să vină. Nu e nicio problemă. Cetățenii încă 5, s-ar putea să mă răzgândesc. Să fiu total împotrivă. Și eu prind în momentul ăsta, eu sunt de acord cu votați toți. Este un proiect înderulat. Acum poate să vină la etapa care sunt să depună ce-o depus. Și primește un răspuns. Nu poate să spună că n-au știut sau n-ați știut. Nu ați votat, ok, nu i-ați văzut. N-ați văzut afișate și pe partea asta și pe partea cealaltă planuri. Sunt acolo de când au început puzul. E suficient numai planul. N-ați primit, n-ați văzut pe Facebook, n-ați văzut afișat la primărie. Perfect de acord. Acum, probabil că i anunțați. Vă rog să-i anunțați că am început de 2 ani de zile un curs economic. Da. Și puteți să fost de acord cu asta. Probabil vor veni ca să ceară proiectul. Să-i spuneți că ați votat și de asta. Proiectul să-l ceară și să vadă cum vor să fie parcelele. Au dreptul lor să vină. Asta e dreptul lor. În perioada care scrie acolo, v-am și zis-o. Vă mai spun o dată la cuvânt. Dar asta e
Acțiunea a pornit mai de coincide chiar acum cu perioada aceasta de dezbatere. Foarte bine. Chiar o zi, culmea, chiar după, o zi după ce noi am depus, ați venit cu solicitarea. Bine. Dar de vreo 2 săptămâni se strâng semnături. Sau de 3. Eu mă bucur. Încă o dată, dacă cu alți colegi mai vreți să spuneți ceva, eu referitor la asta, eu merg cu susținerea dezvoltării. Este primul pus pentru comuna noastră, pus economic, dezvoltare. Să spun dezvoltare, spun, am susținut, cred că și în fața dumneavoastră și susțin oricând pentru executarea acestui pus. Noi am susținut și în campania electorală, a fost unul din obiectivele noastre. Unul personal meu când am candidat la funcția de consilier. Și asta e unul din proiectele. Știi bine că te întreb de fiecare dată când am ocazia în ce stadiu în ce uite acum ce stadiu sunt. Avizare, pentru că... Să dau dacă vrei toate documente, că am și avizele care sunt obținute și ce mai sunt, acum suntem la direcția agricolă. Dacă țineți minte 2 sau 3 luni, când iarăși am dat pentru CFM-urile de la PUZ, să le spunem că sunt de interes public, ca să nu plătim la direcția agricolă pentru scoaterea în circuitul agricol, că sunt pășuni, barcă sau HB-ul, ce sunt altele, că e interes public. Dar doamna secretar, Da. 2-3 luni, e mult? De când am dat hotărâri de Consiliul Local cu toții? Nu știu exact cât este, dar am dat hotărârea. Ca să nu Am plătim taxe. comunicat-o ca să nu plătim taxe. Ea zic, sunt HL-uri, Să nu plătim o taxă atât de mare, că plătim o taxă. Da. Cum se plătește? Da. Dar nu e atât de Bun, mare. referitor la... Dacă zona Asta eu cred că nu am spus suficient, dacă mai vreți alți colegi să spuneți împotrivă sau să susțineți. Ok? Facem și Cum nu? Suplimentăm dispozițiile de șantier. Vezi că e pe drumul tine. E pe drumul tine. Cu bicicleta faci o stare. Dați pe tine. Bun, referitor la această cerere la diverse, dacă mai vreți cumva să spuneți ceva, eu am adus-o la cunoștință că s-a făcut și către Consiliul Local. Mai bine legat de... Sigur că dacă or să afle despre drumul ăla, că nu va fi folosit pentru mașini de tonaj. Și dacă chiar va avea deschiderea acolo, va Chiar dacă va face restricții de tonaj. Probabil că atunci... Nu, ei își fac probleme despre drumul din spate. Da, puteți spune Chiar ca idee, cineva vehicula mutarea drumului în partea opusă construcțiilor. Drumul este de Și atunci 16 metri. spațiile să vină spre... Nu știu ce probleme să facă în un drum de 16 metri. Dar și cum stați în spatele grădinilor, în partea spre grădină, Care distanță de la fund la undeva ca să Păi nu, ca să avem ultima casă de la ceva. Nu am văzut distanță, m-am uitat de la acolo. Păi, ghiță, 40 de case în spate acolo? Nu, 10. 10 case? Da, dar toți de pe stradă, de la 401 până la 435, nu sunt de acord cu poloaia și pe deasupra că drumul va fi amplasat în bălți. Și la un an ploios e posibil ca apa care se va strânge să deverseze în grădini și să fie nivelul apei freatice sus, care va afecta casa. Asta trebuia să spună ANIF. Vă dau avizul ANIF. Ca să spună apele române. Că zic că, bă, dacă aveți inundații, vedeți că nu. Hai să vedem, avizul DSP-ul. Avizele au venit din birou ca celelalte, nu știu, probabil cine a inițiat acțiunea asta s-ar putea să ceară, eu știu, explicații și de la alte entități. Și ar trebui să o discutăm foarte serios. O să ne trezim cu o adresă de la mediu și nu știu ce o să fie. Chiar mă gândesc că a ajuns adresa la mediu. Nu mi s-a spus că nu am inițiat eu, dar o să fie o problemă deosebită. Sunt. Mulțumesc frumos. Altceva dacă aveți la adrese. Mai este ceva? Nu. Dacă mai are cineva de completat. Dacă nu, declar, spuneți. Eu. Dacă tot am discutat acum la nivel de Consiliul Județean, am avut săptămâna trecută, doamna viceministru, domnul de la Consiliul Județean, care au venit, eu am făcut sesizări, am scris către faptul grupurilor existente între Parța, Peciu, Peciu, Dinea și Peciu, Săbatin, Dinea, Săt Mihai. Una a fost
fost astea, plus semnele care sunt deteriorate, care circulați și aveți mașină și atunci sunt strâmbe sau lipsesc, desăvârșire. Și a doua, podul de la Diniaș, care știm câte probleme sunt de când s-a făcut, refăcut și refăcut. Când au venit aici, ne-au spus numai bine de hotărârea de Consiliul Județean, care trebuie să o pună în aplicare cu intrarea în legalitate a tuturor agenților economici care au acces la drumul județean. Aici vorbim doar de Peciu nou. Drumul județean dinspre Peciu spre Timișoara le-am trimis locațiile cu gropile care au fost și am văzut că veni și la asta. Dumneavoastră? Da, am trimis locații pe WhatsApp cu gropile existente și remediat. Ați trimis? Da, la Consiliul Județean. Foarte bine. Dar s-a stupat, dacă mergeți spre Da. Și vor veni cu înștiințare sau vor contacta fiecare agent economic care vor avea acces. Din păcate, asta înseamnă ca un fel de concesionare a podului, ca să înțelegeți, cu accesul care îl au în mare parte unde sunt două tuburi, înseamnă 2,5 metri pe 2, un 5 metri pătrați, vor ajunge să plătească cam 300 de lei pe lună. Pe an, pardon, pe an. Pe an. Dar sunt care au mult mai mari. Numai ca să știe cetățenii, pentru că vor fi informați, vor veni să plătească taxe. Și vor veni cu intrarea în legalitate, că ei, de fapt, au făcut accese. Trebuie făcut de proiecte. Trebuie făcut proiect. Deci va fi distracție, să spunem așa. Unde alții vor renunța și spune, nu trebuie. Trebuie contactat, în primul rând, eu am luat legătura și am discutat, trebuie contactat un proiectant care a mai făcut așa ceva. Îi solicităm să vină în momentul în care se deplasează în comună, pot fi anunțați toți agenții economici, să venim în care sunt pe drumul județean. Da. Pentru că... Vă rog să faceți o întâlnire din asta, pe tii, necesară. Da, o să venim în sprijinul agenției. Bun. La fel, când au venit și au identificat și au văzut sesizările care le-am făcut noi, bineînțeles că ne-au atras atenția nu știu câte oară, cu agricultorii care lucrează terenurile până în acostament, mai puțin și între șosea. Cred că ați văzut, spre Diniaș și spre Sămartin, cam acolo sunt probleme. Și dacă ați văzut, se rup marginile deja de la, tocmai datorită faptului acesta. I-am rugat, faceți-ne o adresă și spuneți, axul drumului este de aici până aici și să le dăm cei care lucrează în terenul agricol. Nu sunt atât de mulți pe comun. Tonajul, nu vorbim de tonaj aici, că aici se ocupă ei, eu nu pot să-l fac. Să vină sprijinul să spun X lucrează, terenul ăsta vine până aici. Trebuie să aibă 8 metri. Au distrus șanțul între Peciu și Diniaș, făcut acum 8-10 ani. Da, șanț. ei probabil fac asta și ideea de a păstra curat marginea drumului, care de altfel n-ar fi întreținută de nimeni. Domnul primar, aș veni cu o propunere. Săptămâna trecută sau cu 2 săptămâni am fost până la Sămartinul Sârbet. Adevărul că în curba aia la intrare în sat, nu știu dacă e 25-30 cm, până pe asfalt, rapidă sau ce este. Tractorul primăriei a mers cu cositul încolo, bineînțeles că nu a ajuns la culturi. De ce nu le cosi și culturile? Ca să-i descurajați anul viitor să mai cultive până acolo. S-a oprit. Acolo nu, dar de ce nu le-a cosit? Acolo fi terminat traseul. Nu știu. Doar să dacă o fi diferența și agricultorii că vor primi adresa de la Consiliul Județean, de la primărie. Fiecare agricultor este înregistrat la APIA și prin teledetecție li se măsoară suprafețele. Nu cred că e diferența așa de mare între jumătate de metru și... mai mult decât au contractele de arenă. Deci, dar o să-i descopere cu suprafețe mai mari și toți au probleme. Deci e posibil să fie o jumătate de metru sau 1 metru. Mai mult. Adresa la fiecare? Mai mult, dar nu noi, Consiliul Județean să facă adrese, nu suntem proprietari. Contează cine? Ba da, contează. Da, bine, important că contează, dar nu sunt diferențe așa mari. Asta am vrut să vă aduc la cunoștință cât de cât. În rest, când doriți și mai vreți să participați, să vedeți pe șantier lucrările, ori eu, doamna vice, oricând, mai vreți să vedeți sau vreți să știți stadiul lucrărilor, canalizarea Peciu Nou, canalizare Diniaș, apă Diniaș, grădiniță Peciu Nou, școală Peciu Nou, oricând mai vreți să participați, să facem și mergem și împreună dacă vreți. Și eu și doamna vice, tot că acum avem o perioadă cam încărcată, nu vreau să vă spun mai mult, dar mergem când vreți. Azi a fost fază determinantă, etapa a treia la școală, adică din nou inspectoratul de stat de construcție a verificat înainte să toarnă planșeul pentru etajul al doilea. Grădinița, cred că se vede, se acopere, se tencuiește, săptămâna se termină acoperișul tencuirea interior și exterior. Eu zic
puțin în urmă, având termen de finalizare iulie anul acesta. Școala deocamdată este în grafic. La Diniaș lucrăm pe buget local. Am primit frezat care o să fie taxat spre toamnă. Tot ce s-a frezat de la DN-ul, la intrarea de unde mergem noi ca să mergem spre Șac până la Jebel, este la Diniaș și început de depozit în Peciu, unde la Diniaș am început străzile unde nu mai intervine apa și canalul, le reprofilăm cu piatră, după care venim cu 5-7 cm de frezat, mixtură frezată. Primele 200 cred că sunt și gata, și să la domnul consilier dacă ar fi. Emulsie, nu se poate pune peste. Cerem prea mult. Ar fi un asfalt. Emulsie, vine și asfaltul și... Nu, asfaltul care sunt emulsie, să-l pune, ar fi asfalt. Deci acum știți cum e. Am reușit frezatul, mai venim cu compactorul, îl îndreptăm măcar, este mai mult decât piatră și vine frezatul când se va încălzi, se va împana mai bine. Acum aș vrea să transmit și prin ocazia asta domnilor consilieri din Dinia și cei care ne vor asculta, să se înțeleagă că intervenim pe străzi unde nu se mai intervine la apă și la canal. Unde vin stațiile de pompare, cele 6, nu punem asfalt și după aia se sape. Unde mai intervin, că mai au de făcut reparații la apele uzate, respectiv la șanțuri și mai au de făcut, nu o să punem. Unde mai sunt depozite de pământ, i-am notificat să înceapă să cară, dacă ați fost și de el se cară depozitele de pe piatră, de pe străzi. Pentru că nu vreau să punem, să facem ce v-am zis, lucrarea, după care ei să vină să-mi iei depozite de piatră, să pune, să care utilajele grele astea. Bine? Deci lumea să aibă răbdare, încercăm să acoperim cât de mult posibil pe Diniaș. Vorbesc de Diniaș. Și pe Peciu facem depozite, au să ajungem și la Peciu. Dar Diniaș au suferit acum 2 ani intervenția la apă, acum, anul trecut, canalul. Deci încercăm să facem un stat cât de cât. Și la Sfânt Martin. Și la Sfânt Martin. Nu se voie ca să termin domnul Diniaș și sunt și eu ceva pentru Diniaș. De la Peciu se lucrează 2 echipe. O echipă au lucrat pe intrândul de la urdă, cum se spune acolo în spate, unde s-au oprit puțin și termină cu planșamentele pe strada bisericii, stânga-dreapta până la biserică. A doua echipă au început de la Licoteanu, Tunsul, care este în Peciu, să vă explic. Vine încoace spre parc. Așa, domnul. O să ai distracție, că am văzut poza. Și o să înceapă stânga-dreapta pe toate străzile care nu sunt pietruite. Forțez să lucrăm cât mai tare pe străzile care nu sunt pietruite și bisericii, ca să putem depune proiectul pentru asfaltare. Angel Salim. Până ce nu avem procese verbale de recepție parțială, care să înțelegeți că se face recepție parțială pe o stradă, să înțelegeți pe scurt, pe lângă rețeaua trebuie să aibă continuitate. Atunci se poate să da o recepție parțială. Nu numai că am băgat canalizarea aici. Nu, trebuie să aibă continuitate. Și acolo va interveni pe strada unde 37 sau cum reclamați. Strada minunată, să spun așa. Proiectul pe linie aș propune să avem o ședință de lucru pe bază. Deci să modifică foarte mult proiectul. La ce? La canalizare? Proiectul ăla de asfaltare pe Angel Salim. La Diniaș? La Peciu. Proiectul de asfaltare. Ce să facem? Ăla se modifică foarte mult, dat fiindcă s-a aprobat o sumă mult mai mică pentru proiect. Și ai făcut de mult, s-a aprobat-o. Terminat. Avem și HL pentru modificarea sumelor mici. Modificarea sumei, dar n-am spus prețul modificat în forma finală, cu pe suma adaptată la suma finală. Când vreți, veniți să vi-l arăt la primărie, e făcut, i-am rugat și de puterea în Consiliul Local. În trecut, ne așteptăm să facem recepțiile parțiale ca să le putem urca în... Oricum mai vine un HL. Domnul primar, am două întrebări. Una, la Diniaș nu au fost niște poze la Diniaș cu canalizarea și cu apa. Cine a fost din partea primăriei sau cine a fost acolo ca să vadă ce fac ei? Ne-a spus aici câteva poze, niște ceasuri. Cine verifică situația de lucru? Păi vă spun eu, dirigitul de șantier. Nu a fost nimeni acolo, eu am fost de față. Și noi dirigitul de șantier? Nu, cine va... Probele la apă, care rezistă 24 de ore, poate să le facă oricine să vadă, că n-ai cum să completezi cu apă. Eu când am trecut ieri la tine și au pus furtunul pe alea... Se face pe mai multe zile. Câte zile ai făcut? Ia uitați-vă, că v-ați scrie în tabela că v-ați făcut uitați acolo. Nu, mă uitați încă nu știu. Uitați, nu știți. Nu știu, uitați-vă doar. V-ați la poză, dați mai departe și vedeți pe zile. Pe zile. Mai, acum, stop. Și vă spune, ziua aia, pe T1 Cine a fost acolo când n-au scris ea? Cine a fost acolo? Dar aia, numai puțin, acolo este pus un ceas, care indică o presiune, care și
la Peciu ați avut unul pus de mine. Acolo am făcut eu poză, chiar la domnul Goran. Am fost să verific, este pusă o bridă pe acea țeavă, da? Este un ceas și presiunea era fixată la 9 bari, trebuie lăsată 2 ore minim la 9 bari, după care nu o să stea dirigințile de șantier, a zis să verific eu, după 2 ore am fost acolo, am intrat în canal. După 2 ore am fost din nou să verific acea presiune, să se mențină, pentru că altfel se înțelege că țeava are pierde, da. După 2 ore scade presiunea la 6, o scad ei, la 6 bari și o lasă până, cel puțin 6 ore, dacă nu până a doua zi dimineața. Deci asta e procedeul care se ce înseamnă lucrurile astea, că poate să le facă și... Și a doua întrebare... Da, ideea este alta, că am fost cu domnul consilier Rus. Bine, scuze. Și la a doua întrebare este deja ce cetățenii unde ați început să faceți asfaltarea. Dar nu e asfaltare, Nu. M-au întrebat dacă nu ar trebui să fie niște borduri, fiindcă toată piatra să plece în stânga și în dreapta și Domnul Rus vrea emoție, noastră să vreți borduri, după aia o să vreți și marcaje. Nu, este piatră. Domnul primar, nu este ca altul să vreau eu. Da, explicațiile am avut momentan posibilitate să luăm frezat. Dacă cereți borduri, dacă cereți marcaj, o să ceară și spuneți la fiecare că toți vor și în fața casei. Nu vă dau nicio roabă. Repet, nu vă dau nicio roabă. Trebuie să ajungă la lumea care trebuie să fie pe străzi prima dată. După aia în fața casei. Nicio roabă. Cui ați dat roabă? Nu, la nimeni. O să ceară. Cui ați dat roabă? Nu dau. O facilitate, să profităm de acest material pentru că se decopertează drumul. Asta să înțeleagă toată lumea. Asta nu e, să înțeleagă toată lumea și explicațiile celor care nu se uită la ședințe și nu știu. Nu este asfaltare. Drumul județean se decopertează, acea mixtură asfaltică se distribuie, asta e cu totul altceva. Peste pietruire a venit cu această mixtură care se tasează frumos și este un drum, să zicem, improvizat până în momentul în care se va face asfaltarea. Asta nu e asfaltare. La asfaltare n-am cei care au asfalt. Ce mă luați acum cu un tot? Și noi plătim impozit și nu avem canalizare și nu avem gaz. Păi, dacă e să o luăm așa... Și gazul s-a de. Mai este o problemă. În urma ploilor de acum 2 săptămâni, sala de sport din Peciu Nou s-a transformat în mini-piscină. S-au degradat lucrările care au costat foarte mult. Cine răspunde? Cine reface acoperișul și... În 20 mai se face. Și vine la lucrare. I-am trimis formul, făcut bani, făcut testare. Dar cu cineva constatare? Constată cum? Proces verbal de constatare acolo? Puteam să fim chemați și noi care am văzut? Cam atât. Haideți să nu mai iarăși. Oricum s-au dus niște bani foarte mulți și nejustificat pe calitate. Pe calitate. Noastră, dacă aveți susținători... La fel se va face și cu strada. Se va depune mixtură și acolo trebuie pregătită, oricum, cel puțin până în iunie. Nu poți să o asfaltezi din moment ce o să intre pe proiectul de asfaltare. Trebuie Nicola, acolo e altă problemă. Trebuie strada aia, nu poți să ai șansuri. Atunci trebuie făcute rigole, făcute trotuarele împreună cu tot. Dar e să facă asfaltare. Mă invit la ora 18, dacă vreți să veniți la linia să facem multe lucrări la linia. Chiar așa ca să vedeți noastră să nu facem abandonare publică. Pentru locuitorii din Sân Martin, cei care au sunat și au întrebat de ce nu primim și noi mixtura asfaltică, uite că voi vă bucurați de ea și ceilalți și-o doresc. Am discutat cu domnul primar și ne-a promis că în momentul în care se vor termina lucrările și va rămâne, pentru că noi beneficiem deja de asfalt, vom depune mixtură și pe drumurile care, i-am explicat care sunt drumurile de la cimitir, sunt câteva drumuri care ne interesează. Doamne, în premieră vă spun, domnul primar își face casă la Dinea și își construiește. Ne bucurăm.
Aveți și proiectul? Tot. Proiectați sau nu? Da, fără să fie fără autorizație. Așa. Da. Am fost împreună cu domnul consilier și cu domnul Urdă pe teren într-o zi, așa să verificăm puțin șantierele. Cei care doriți sunteți bine. Eu am inițiat la ora 18 miercuri, dacă puteți, sau în altă zi, când puteți. Da. Îmi spuneți ce... Și am asistat la introducerea unei țevi de canalizare și atunci am văzut pe terenul de acolo de jos. Este nisipos, chiar la un cetățean s-a surpat terenul și a rămas cu trotuarul suspendat, e foarte mare pericol, pentru că adâncimea este destul de mare. Iar aici, pe strada Bisericii, mai precis după domnul Urdă, chiar lucrau la canalizare și Câte înțepături ați găsit? nu a fost, numai puțin, nu a fost pus nisip acolo. Dar atunci am fost și eu și îmi pare rău că n-am făcut poză, era țeavă pusă și nu era nisip sub. Venise cu țeava a doua să completeze. Au adus nisip, am fost asigurați, cred că ar trebui să facem mai des aceste campanii. Apropo, și lucrările de la stația de apă vor trebui reluate, notificat constructorul să vină să le refacă, pentru că au început să puște pe acolo. Ce au făcut de montuare, să repară? Ați făcut sesizare la constructor? L-ați înștiințat că au probleme? L-am înștiințat pe domnul primar și probabil că o să urmeze. Dacă nu mai are nimeni nimic de adăugat, declar ședința închisă.